în zor de zi și astăzi m-am trezit. Și ce? Doar te-ai trezit de atâtea ori. Și totuși, cât pot fi de fericit, pe mine Domnul astăzi m-a trezit, dar alții au sfârșit cu viața lor. Și azi îmi bate inima frumos. Și ce? Doar altceva oricum nu știe. Și totuși, cât pot fi de bucuros că inima îmi bate azi frumos, când altora le-i slabă și pustie. Și azi aud cum păsări ciripesc. Și ce? Le auzi de fiecare dată. Și totuși, Doamne, cum să-ți mulțumesc că pot să aud cum păsări ciripesc, când alții n-au să audă niciodată. Și astăzi pot vedea un cer senin. Și ce? Ce ți se pare așa fieric? O, minunat e acel cadou divin să pot vedea și azi un cer senin, când alții văd o lume de întuneric. Și azi mă bucur iarăși să trudesc. De ce? E o nouă zi din cele grele. Și totuși, Doamne, eu îți mulțumesc că două mâini mă ajută să muncesc, când alții nu se pot sluji de ele. Și azi mă bucur iarăși să alerg. De ce? E o nouă zi obositoare. Eu totuși mult mă bucur să înțeleg cât sunt de fericit că pot să merg, când alții nu se ajută de picioare. Și azi sunt fericit că ești cu mine, că sufletul nu mi-e nici când pustiu. Îți mulțumesc că pot să fiu cu tine, că îmi dai putere să înving suspine, când alții nu te văd și nu te știu.